Această emisiune este susținută de Pura Rom. Alege esența naturii. Bine v-am găsit la o nouă emisiune Dincolo de ceea ce știi. Lumea pe care o percepi este oglinda minții tale. De aceea mintea ta vede ceea ce alegi tu să vadă. Spunem că este important să avem o minte puternică și totuși, cum putem să o facem din ce în ce mai puternică? Data dorită și ce ne împiedică să facem asta, aflăm de la Raico Ivanovici, fondatorul metodei Silva din România și îți spun bine ai venit aici la noi, la Dincolo de ceea ce știm. Bine te-am găsit și îți mulțumesc pentru invitație. Sunt onorată să te am în preajma mea. Și de asemenea îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația de a fi aici, da, și de a ne explica mai multe din ceea ce tu oferi din anul 1993, da, în România. Da, în România. Haideți să vedem ce presupune această metodă pe care tu ai adus-o aici și ai promovat-o și să vedem cum putem să înțelegem, astfel încât să ne creăm realitatea de care noi vrem să o dorim. În primul rând, metoda care o predau și care am adus în România este o metodă americană. A fost creată de José Silva în urma 20 de ani de studii și de, hai să zicem așa, și cercetări, pentru că a avut la un moment dat și o echipă de oameni de știință care au cercetat cu el. Toate au pornit în 1944, deci mai e puțin și se fac 100 de ani de atunci, de când a început el. Cum el avea, întotdeauna ne spunea, motivul pentru care a început a fost un act de dragoste. A vrut să-și ajute copiii, de fapt. Acolo a fost punctul de pornire, care a durat 22 de ani de studii, de lucru cu copiii, copiii lui și copiii altora, plecând de la o chestie care fiecare părinte și-o dorește, respectiv să aibă performanțe mai bune la școală. Asta a fost primul pas. Însă, pe parcursul timpului a descoperit foarte multe lucruri, foarte multe, a avut parte de foarte multe întâmplări care cumva l-au dus în altă zonă de studiu, în altă zonă de dezvoltare. Astfel încât, pas cu pas, a croit drumul spre ceea ce astăzi se numește metoda Silva. Iar primul lucru care el în anii 60 l-a și demonstrat, ceea ce era considerat destul de imposibil, hai să-i spun așa, era faptul că putem să coborăm frecvența de lucru a creierului și să rămânem conștienți. Adică să funcționăm în frecvențele alfa și teta și să rămânem conștienți. Creierul funcționează în patru frecvențe, în principiu, da? Beta, alfa, teta și delta. Delta fiind frecvența cea mai joasă. Alfa, teta și delta, în principiu, în anii aceia, la nivelul acela de cunoaștere, erau frecvențe considerate care apar doar în timpul somnului, momentul în care nu prea ești conștient. El a demonstrat că prin metodologia lui, oricine poate să genereze aceste frecvențe, să rămână conștient și să funcționeze deductiv, ceea ce înseamnă că putea să raționeze, să gândească, să vorbească, să răspundă și așa mai departe. Lucru care era uimitor. Astăzi este în principiu o chestie știută, deja este o chestie normală. Uite cum normalitatea noastră se schimbă pe parcursul anilor cu cât evoluăm și implicit realitatea noastră se schimbă. Dacă atunci asta era de domeniul, hai să-i spun așa, SF-ului, astăzi este o normalitate. Deci realitatea noastră implicit se schimbă și prin evoluția. Pas cu pas a corit acest drum, astfel încât în 1966 a prezentat pentru prima dată cursul care conține peste 20-30 de tehnici practice. El astăzi este împărțit în module, pentru că atunci cursul era de 6 zile și pas cu pas l-a reasamblat, hai să-i spun așa, astfel încât astăzi avem module, fiecare modul este compus, adică are durată de 2 zile, de dimineață până seara, și deja în primul modul, acel de bază, hai să-i spun așa, învățăm 15 tehnici practice prin care să începem să ne gestionăm viața
și să îmbunătățim calitatea vieții. Cred că aici am vrut să vă întrerup, pentru că mi se pare foarte important cum poți să faci, să-ți aduci aceste noi obiceiuri, astfel încât să poți să reușești. Să... Cred că, nu știu, perseverența contează. Contează foarte mult perseverența, dar contează foarte mult să sincronizezi cele două realități. Adică realitatea obiectivă cu realitatea ta subiectivă. Wow. De ce? Pentru că toate aceste obiceiuri pe care le avem oricum au fost create de către noi, sau acceptate de către noi și ele stau în subconștientul nostru și funcționăm pe baza lor. Da? Așa că creierul are această calitate superbă de a, în momentul în care întâlnește ceva ce este repetitiv în viața noastră, să-l transforme într-o scurtătură, eu îl denumesc într-un programel. Da? Acum, unele programe sunt extraordinar de benefice, foarte multe, da? De la modul în care ținem pixul, da? Dacă observăm copiii, o să vedem că ei au programul natural de a apuca, așa cum îl avem toți, de a cuprinde cu degetul. Dar intervine un adult care repetă gestul și pune degetele într-o poziție incomodă și spune așa să țină acel creion, acea carioca. Când schimbă culoarea, programul natural este mai puternic și îl apucă din nou natural și desenează așa. Din nou intervine adultul până când creierul spune ok, e o chestie repetitivă și spune obiectul descris, poziția este asta. Și e ceva ce noi nu gândim. În momentul în care ne-am așezat să luăm notițe, nu stăm să gândim, a, stai, obiectul zic, trebuie să-l apuc așa. E un automatism care merge cu o viteză fantastică. Foarte multe automatisme avem, foarte multe programe prin care reușim să ne descurcăm în viața de zi cu zi. Da? Fără să fie nevoie să fii conștient, să-ți aduci aminte și așa mai departe. Însă, printre ele se strecoară și programe proaste. Nu vreau să le spun rele, că sunt ale mele, știi? Adică, dar programele proaste care ne pot încurca la un moment dat. Da? Și printre ele sunt programe și comportamentale, programele în care reacționăm la anumit stimul, anumite situații, da? Și așa mai departe. Drept pentru care noi suntem creatorii realității noastre prin tot ceea ce avem în subconștient. Prima oară, ce scuze că te-am întrerupt, Raico, prima oară când am auzit asta, să știi că pe mine m-a speriat. Și spun de ce, pentru că, desigur, n-am înțeles într-o stare foarte bună, să zic așa, atunci când mi-am dat seama că pot să creez, firește, mi-am dat seama că pot să creez și lucrurile mai puțin plăcute, pornind de la gânduri negative. Absolut. Și aici aș vrea să știu cum putem să... Cum să putem să contracărăm. Da. Să zic așa, plecăm în etape, știi? În primul rând este relevant modul în care vorbim, pentru că el exprimă modul în care gândim și implicit este oglinda programelor din subconștient. Ceea ce e important să înțelegem, că foarte multe programe sunt date de societatea în care trăim. Da? Pentru că avem și aceste programe sociale care ne determină o parte din realitatea noastră. Da? Și atunci, primul lucru care spun este, și asta întotdeauna în drum, mai ales după ce am învățat limba română, și am constatat că limba română vorbită, în limba română vorbită, există foarte multe nu-uri. Deci chiar cuvântul nu, care este repetitiv, câteodată spun că este obsesiv, compulsiv de repetitiv acest nu, de la nu-i așa, n-ai chef, nu vrei, etc., etc., da? Sau câteodată se încheie fraza cu nu. Eu recomand primul pas, scoate nu-urile. Eu știu că mulți o să spună, și asta este concluzia multora care au încercat gândirea pozitivă. Nu funcționează. Da, nu funcționează dacă o ții o lună de zile, din când în când. Da? Gândirea noastră... Acum, n-aș vrea să spun gândirea negativă, gândirea pozitivă. Da? Că nu suntem negativi până acum. Așa suntem. Suntem buni în esența noastră. Dar există loc de îmbunătățire. Și atunci primul lucru care îl fac întotdeauna și l-am făcut și eu când am învățat metoda Silva, este să fiu foarte atent la ceea ce spun, cum spun, care sunt cuvintele care le folosesc. Și dacă expresia în sine este măcar neutră. De ce? Pentru că creierul nostru, pe de altă parte, vorbește și în imagini.
Și atunci când rostesc ceva, de multe ori în spatele a ceea ce rostesc se află o imagine. Iar imaginea este o chestie foarte puternică pentru creier. E ca o comandă. Și atunci dacă îi spun că viața este grea sau este ceva greu de făcut, acea greutate apasă pe umeri. Și dacă repeți timp de 40-50 de ani că este greu, crede-mă că o să obții o realitate ca și rezultat a acelui cuvânt greu. O să ai probleme cu coloana vertebrală, cu umeri, cu reumatism, ceva pe acolo va crea o disfuncție. Așa că primul pas este să facem această delimitare ca să înțelegem că, de fapt, trebuie să devină un stil de viață. Da? Nu este ceva ce adopt acum pe o perioadă scurtă ca o dietă. Exact. Știi, fac două săptămâni dieta și după care vine efectul yo-yo. Da? Ci ideea este să adopt această atitudine pas cu pas, cu pași mici. De ce? Pentru că toate obiceiurile care le-am creat tot așa, cu pași foarte mici. Ani de zile s-au creat. Sub limita perceptibilului. Da? De aceea ele se ancorează foarte bine în subconștient. Asta este primul pas. Deci modul în care vorbesc, ce spun, cum spun și să mă corectez. În metoda Sivla, noi facem... Rețeta este destul de simplă. În momentul în care ai auzit că ai folosit nu sau un cuvânt greu, da? Spune în gând, anulează și reformulează. De ce? Pentru că atunci intervine pasul corecției care corectează subconștientul. Da? Și prin corecțiile astea, la un moment dat, o să folosești nu-urile doar în momentul în care ai de spus nu, da? Deci ai de refuzat ceva, e o negație reală, nu este doar un cuvânt contextual, dar care contextual când aduni, știu cum e, un ou aici-colo, zici că este un ou aici-colo, dar când îi adun toți grămada, sunt foarte multe ou într-un coș. E, același lucru este și cu aceste nu-uri, cu acest mod în care ne exprimăm. Ideea este așa, că în momentul în care descoperi că ai un obicei care vrei să-l modifici, partea cea mai provocatoare și dificilă este pentru că vrem să o facem conștient, da? Din obiectiv, fără să modificăm ce se află în subconștient. Adică, uite, când vorbim de... am foarte multe persoane care s-au lăsat de fumat prin voință. Și toți îmi povestesc cât de multă voință le-a trebuit. Sunt rare cazuri care am întâlnit cu persoane rar care spun, gata, am tăiat-o și la revedere. Ideea este că în momentul în care te lași de fumat prin voință, ceea ce este un proces destul de provocator, da? Întâlnesc și sunt persoane care și astăzi îmi spun după 15 ani și acum așa prinde o țigară, da? Nu. Asta este. Rezultatul este că tu te-ai lăsat de fumat prin voință, dar programul este în subconștient. Nu ai șters programul. Diferența care este? În momentul în care eu știu să produc frecvența alfa, deschid ușa către subconștient. Deci în momentul în care scad frecvența de lucru a creierului, ușa subconștientului se deschide și prin tehnicile care le învăț, încep să și șterg programul. Astfel încât la nivel subconștient, corpul meu uită ce înseamnă fumatul, rămâne doar amintirea fumatului, că nu uiți, da? Dar nu mai există dorință, nu mai există niciun declanșator care să te facă să aprinzi din nou țigara sau să-ți dorești să aprinzi din nou țigara. Și cum facem să ajungem în această frecvență a creierului? Ok. Foarte scurt, rețeta foarte scurtă, verbal foarte scurtă, este prin relaxare. Relaxare fizică și mentală. Adică să învățăm să ne relaxăm corpul și să ne relaxăm mintea. În acel moment, după o perioadă de timp, oricum creierul va începe să producă frecvențe din ce în ce mai joase. Ideea este să-ți menții o poziție de șezut, să nu stai întins, ca astfel încât creierul să nu identifice că vrei să dormi. Da. Pentru că atunci o să alunești spre somn. Ci să stai într-o poziție de șezut care creierului și subconștientului să-i spună ok, nu suntem întinși în pat, nu vrem să facem nani, ci vrem să facem altceva. Da? Sunt momente în timpul zilei când suntem conștienți,
în frecvența alfa, dar nu ne-a spus nimeni, pentru că nu știu și pentru că nu este relevant. De exemplu, dimineața, cred că foarte mulți au obiceiul, după ce se trezesc, să mai moțăie în pat. Adică nici nu dormi, dar nici nu te-ai trezit. Adică n-ai deschis ochii și nu ți-ai început activitatea. Acela este moment când creierul nostru se află într-o frecvență alfa înaltă, beta joasă. Un moment superb, splendid, în care poți să-ți definești, poți să-ți determini, să dai comanda că vreau ziua de astăzi să curgă, să se desfășoare în modul cel mai bun posibil. Ce fac oameni? De cel mai multe ori, dacă au o problemă de rezolvat în ziua aia, se gândesc la problemă și amplifică problema. Iar problema este grea. Și atunci dau comanda subconștientului, fă ca situația asta să fie și mai dificil de rezolvat. Da? Așa este. Deci e un moment foarte frumos pe care oricine poate să-l folosească atunci când moță e în pat, înainte să se ridice din pat, să-și imagineze sfârșitul zilei, cum este acasă înainte de culcare, mulțumit de tot ceea ce s-a întâmplat, cum lucrurile s-au rezolvat, fără prea mult efort, zâmbet mare pe buze. Același lucru se întâmplă și seara înainte de culcare. Da? Când ne băgăm în pat sau stăm în fața televizorului și mai moțăim și în fața televizorului, da? E un moment foarte bun unde creierul scade din nou, este natural să scadă din nou frecvența de lucru pentru că este noapte și vrem să dormim. Și atunci când te bagi în pat, închizi ochii și gândește-te la lucruri bune. Gândește-te la rezultate, nu la problemele pe care le ai. De ce? Pentru că urmează 6 până la 8 ore de somn, în care ultimul gând contează. Așa este, plus că noi putem să visăm și să avem chiar vise creative. Oh, absolut. Toți avem vise creative. Ideea este că nu le băgăm în seamă. Da? Asta este toată povestea. Pentru că sunt foarte multe lucruri, foarte multe invenții și descoperiri care au rezultat, care sunt rezultatul unor vise. Așa că visatul poate să fie foarte creativ, da? Extrem de creativ și este, putem să-l folosim conștient, că avem tehnica la curs, prin care învățăm să folosim conștient, să chemăm de fapt acel vis care să conțină informația care este soluția la o problemă pe care o am și nu știu. Da? Sunt situații în care am o problemă și nu știu care este soluția, nu văd soluția. Și atunci ultimul gând este... Vreau să visez, vreau să am acel vis și să-l și înțeleg. Ok, trebuie înțeles pe de altă parte că unele lucruri țin de un proces. Da? Unul din ele este să învăț limbajul imaginației mele, respectiv a visurilor mele. Da? A viselor mele. E un proces, dar care nu este atât de lung, atât de anevoios, hai să-i spun așa, ci dimpotrivă. Este o joacă foarte frumoasă, dormi și înveți, da? Și pe de altă parte, eu spun că este cea mai antistres tehnică din metoda Silva. Ai o problemă, în loc să te stresezi, să te foiești în pat, să te enervezi, culcă-te, comandă-ți un vis și s-a rezolvat. Vai, apare așa de simplu și magic, așa. Dar este cât se poate de real. Și... Este cât se poate de real pentru că ni se și întâmplă. Mm-hmm. Și culmea că se întâmplă, poate, așa cum am spus și eu mai devreme, pe negativ prima oară și poți să-ți dai seama că ia uite ce pot eu să creez. Da, noi cu ce ne culcăm? Majoritatea se culcă cu gândul la probleme. Uh-huh. Cu gândul la sarcinile pe care le au, la ce au de făcut mâine și de obicei nu sunt cele mai plăcute gânduri. Drept pentru care alea sunt și ultimile comenzi date subconștientului ca și sarcina, ce ai de făcut? Păi ocupă-te de problemele mele. Și subconștientul ce înțelege să mă ocup de probleme? Păi hai să le amplificăm, că-ți plac. Da? José Silva, lucrând cu copiii, pe de altă parte, a observat modul în care funcționează mintea copiilor. Și a descoperit mecanisme naturale. Așa că ideea este, că de-aia spuneam, partea importantă este să ne dezvățăm de multe lucruri care le-am învățat, a nu se înțelege că le-am învățat prost sau că am fost învățați cu rea voință sau... Nu, pur și simplu, așa am fost învățați. Așa funcționează societatea, dar o parte din societate funcționează diferit. Statistic, o parte din societate funcționează diferit, undeva la 5% din populație funcționează diferit. Respectiv, sunt creativi,
sunt inventivi, au imaginație bogată, da? Și acea parte a populației se numește sau sunt numiți genii. Da? Da, pentru că sunt rarități. 5% este extrem de puțin. Da, dar diferența este în gândire. Da? Și am întâlnit foarte mulți genii pe parcursul carierei mele, de la genii în tehnologie, așa, până la genii, adică sunt, nu se înțelege că genialitatea neapărat înseamnă să fii popular, să știe toată lumea despre tine, etc., etc. Am cunoscut genii despre care nimeni nu știe, că lucrează într-un domeniu care este total irelevant, dar modul în care au realizat acele idei, le-au pus la punct, le-au materializat, este genial. Așa că există realizatori TV geniali, da? Există medici geniali, există în orice domeniu, educatori geniali, profesori geniali, există, nu știu, gunoieri geniali, până la urmă, șoferi geniali, există, genialitatea este peste tot, există mame geniale. Da? E și acolo, ai nevoie de un pic de genialitate ca să folosești momentul în educarea copilului, ca să obții rezultatul lecției care tu vrei să-i o dai, nu știu, să nu atingă focul sau orice altceva. Așa că vreau puțin să demistific această genialitate, nemai vorbind că sunt studii care spun că, de fapt, toți ne naștem geniali. Însă genialitate scade. De ce? Pentru că trăim într-o lume normală. Da? A fi genial, pe de altă parte, într-adevăr, înseamnă să-ți asumi că lumea se va uita ciudat la tine. Da. Să fii neconvențional și neconformist. Să nu fii ca toată lumea. Da, să nu fii. Și, de fapt, ei respectă o caracteristică despre care eu vorbesc frecvent, faptul că suntem unici, originali și repetabili. Da? Însă, fiind educați într-o normalitate... Ajungem să fim toți la fel. Din păcate, asta pleacă de la băncile școlare, unde vrem să egalăm toți elevi, da, toți să fie ascultători, toți să stea în bancă, toți să asculte și așa mai departe, până când ajungem și în regulile societății, comportamentale și așa mai departe. Geniile ies din aceste tipare. A nu se înțelege că ei sunt împotriva societății. Nu, pur și simplu funcționează diferit. Ar fi genial să învățăm pe copiii noștri să-și dezvolte abilitățile pe care aceștia le au. De fapt, este genial dacă reușim nu să-și dezvolte, să-și le păstreze. Că ei așa s-au născut. Copii, da. Noi avem cursuri și pentru copii, antreneri pentru copii și efectiv copiii sunt senzaționali. Însă, din păcate, ceea ce constat este că după ce pleacă de la curs, atâta timp cât se menține contactul este ok, dar ei se întorc în societatea lor de copii a căror părinții sunt normali. Și există această influență, dar măcar rămâne cu ceva. Adică de la faptul că reușește să țină minte un șir de informații cu o viteză fantastică, de la faptul că își accelerează viteza cu care poate să reține anumite informații și cu care pot să le acceseze și așa mai departe, până la faptul să nu mai fie atât de speriat și atât de stresat de teze, examene, ieșitul la tablă și așa mai departe. Da? Sunt lucruri minunate. Și de aceea întotdeauna recomand părinților care și-au adus copiii la curs să facă și ei cursul ca să înțeleagă copilul, ca să-l susțină. Pentru că e foarte importantă susținerea în familie, să ne modificăm noi realitatea noastră. Știi? Că dacă până astăzi eram preocupați de probleme, da? Haide astăzi să ne ocupăm de soluții. Iar de soluții ne ocupăm cu zâmbet, cu energie, cu bucurie. Și se vede asta și îmi place foarte mult ceea ce transmiți. Educația asta putem să o facem la orice vârstă? Da, da. Am avut persoane și la 70 și ceva, 80 de ani care au venit la curs și au spus că dacă mai au puțin de trăit, ce contează, măcar să trăiască calitativ. Adică acolo și un 5 minute de trăit calitativ, de a fi conștient a modului în care vrei să-ți creezi și să-ți materializezi realitatea. Că până la urmă, realitatea pe care o avem este foarte simplu să aruncăm vina pe părinți, pe societate, pe președinți, pe, nu știu, pe globalizare și așa. E foarte simplu.
Și de la dar, ce... de fapt, responsabilitatea este a noastră. A noastră. De la ce ar trebui, Raico, să începem concret, să ne creăm această realitate? Cum putem să începem? Care ar pasul 1 este să începem să vorbim, să ne exprimăm în concordanță cu ceea ce îmi doresc, nu cu ce îmi lipsește. Da? De ce? Pentru că o problemă se rezolvă nu dacă te ocupi de ea. Problema se rezolvă dacă te ocupi de soluția. Dacă te ocupi de problemă, ce înseamnă asta a te ocupa? Înseamnă că toată atenția ta este asupra problemelei. Da? Uite, avem planta asta foarte frumoasă aici. Dacă ne ocupăm de ea, da? Ceea ce înseamnă câteodată să-i pui apă, câteodată să-i și vorbești frumos, ajută, da? Ea va evolua. Da? Dacă o neglijezi, cu siguranță va muri. Asta este ceea ce facem. Asta este soluția noastră. Câți dintre voi, adulți, vă mai gândiți la soluții? Asta va fi rezultatul. Cât suntem orientați spre problemă? Foarte mulți. Și atunci, în momentul în care toată energia care o pui este în problema, vei face problema să crească. Pentru că asta înțelege Universul. Acolo este unde este atenția ta, scuză-mă, acolo este unde este atenția ta, acolo lucrurile funcționează precum un magnet. Așa e, da. Da? Și totul se duce acolo. Aduceți-vă aminte, și poate și tu, dar vorbesc cu toți, da, când am spus numai întrebarea aia să nu-mi pice la un examen și a picat taman întrebarea aia. Așa-i. De ce? Pentru că Universul n-a înțeles acel nu. El a înțeles unde este atenția ta la acea întrebare. S-a întâmplat, nu făcuse în cursul Silva, și să am un coleg de facultate care învăța mult mai puțin decât am învățat noi și el spunea că învață 5 subiecte și din alea 5 subiecte îi pică întrebările. Ia uite ce frumos, ce frumos a creat. Nu se poate. Și totuși, pare mai greu să te focusezi pe soluție. Da. Și dacă stau să mă gândesc acum să fac așa un raport, ar fi 50-50. 50 problema, 50 soluția. De ce alegem problema asta? Pentru că așa funcționează societatea noastră. Pentru că așa suntem bombardați cu informația, cu cei cu care stăm, fie la servici, fie oriunde. Toți ne ocupăm de, toți se ocupă de probleme. Da? În loc să se îndrepte spre soluția. La un moment dat, eram corporatist, că am trecut prin experiența asta, și de fiecare dată când cineva venea să-mi spună o problemă, i-am spus, nu intri în birou până nu vii și cu două alternative. Foarte da? De ce? Interesant. Ce înseamnă asta? Înseamnă fii creativ. Uh-huh. Fii creativ, ok, avem o situație. Mie îmi place să-i spun situația, că nu sunt probleme. Da? Problemele sunt la matematică. Corect. Acolo. În rest avem situații, avem provocări. Da? Ne împiedicăm câteodată în viață. Dar spun că este natural, pentru că dacă observăm copiii sau dacă observăm oameni de succes și geniile, o să constatăm că ei exact fac chestia asta. Ei se ocupă de soluția. Focusul lor este să ajungă la soluția. Nu-l interesează situația actuală. Ok, interesează cât puțin. Da? Ok, am văzut, sunt aici, dar vreau să ajung acolo. Și el se ocupă de acea soluție. Toată energia este investită în soluție. Wow, și copiii o fac așa într-un mod natural, exact, firesc. Și o fac cu relaxare. Mm-hmm, exact. Acesta este motivul pentru care nu există stres la ei. Da. Da? Stresul apare în momentul în care începi să te ocupi de problemă. Da? Și stresul are această calitate să-ți închidă canalele de comunicare și cu tine și cu Universul și să te îndrume spre acea problemă. Pentru că asta este ceea ce vrei. Da? Dar în momentul în care te orientezi spre soluție, da? Atunci lucrurile se schimbă. Întoarceți-vă spre soluție. Urmăriți-i pe copii și învățați copiii și atunci când sunt la școală să nu tremure că vai de mine mă scoate la tabla sau avem teză, ci să se bucure de rezultatul tezei. Să facă acel pas dincolo. Iar toată lumea este stresată și părinții sunt stresați. Vine teza, vine teza, vine teza și transmit acest stres copilului. De parcă este sfârșitul lumii. Da, așa da? Este. Iar el când își dorește un joc, el se gândește nu la faptul că n-are jocul, ci că vrea acel joc. Știe în fiecare detaliu să-ți explice jocul,
cum e, ce este, da? Urmăriți puțin copii și o să constatați că ei știu foarte bine despre soluția, despre ceea ce își doresc. Adulții știu foarte bine ceea ce nu au, situația în care se află, și foarte puține despre soluție. Ideea este să inversăm lucrurile, pentru că așa este natural. Da? Așa că normalitate și ce este normal și ce este natural sunt lucruri uneori total diferite. Da? Și ideea este să ne întoarcem spre natural, spre o funcționare cât mai naturală. Da? Și eu spun așa mai în glumă, mai în serios, bucurați-vă dacă cineva vă spune că nu sunteți normali. Da? Pentru că asta este semnul că ești undeva acolo, în altă parte. Ai folosit o parte genială din tine. Da? Da, că ai visat. Soluția. Perfect. Sunt foarte mulți care au visat. De la Mendeleev, de la Checule. Da? Sunt foarte mulți care au visat. De la Ilias Howe, cu mașina de cusut. Da? Foarte mulți au avut aceste vise care, până la urmă, au dat posibilitatea umanității să evolueze și tehnologic, și științific, și uman. Da? Dintr-un simplu vis. Știu că multora nu le-a plăcut chimia la școală. Tabelul ăla periodic e rezultatul unui vis care l-a preocupat pe Mendeleev, dar pe Mendeleev nu-și plângea de milă. Cred că e foarte important să precizeze asta. Da, nu-și plângea de milă că nu găsesc, ci el era ferm că o să găsesc și o să le așez așa cum trebuie. Și de aici visul creativ, în sensul acesta, că poate să avem și un vis creativ care să nu fie tocmai acela de care avem nevoie, soluția aceea. Copiii folosesc visele, noi învățăm să folosească visele și îl folosesc în mod creativ, drept pentru care își comandă informația să vină prin vis, ce o să fie la teză. Și foarte mulți primesc informația ce o să fie la teză. Da? Și vin părinții și întreabă, dar asta nu înseamnă a trișat? Nu, asta înseamnă să fii în contact cu Universul, cu acest câmp informațional, că informația există, decizia a fost luată, care va fi tema, faptul că tu ai accesat-o prin mintea ta subconștientă, prin visul tău, prin capacitățile tale cu care te-ai născut, nu scrie nicăieri că este interzis. Da? Și copiii fac chestia asta. E adevărat că unii dintre ei află și se culcă pe ureche și nu prea învață atunci, că oricum o să pice și învață puțin. Asta e alt subiect. Da? Dar ideea este că visul poate să fie creativ. Noi suntem ființe creative. Asta este ceea ce ne diferențiază față de orice altă ființă de pe planeta asta. Că dacă nu eram creativi, dacă nu aveam așa numită emisfera dreaptă cerebrală, care este corelată cu gândirea intuitivă, imaginativă și creativă, iar emisfera stângă este legată de partea logico-rațională, amândouă sunt importante. Deci, da? Pentru că noi ne-am imaginat să zburăm. Da. Dar nu zbor cu imaginația. Însă imaginația este cea care nu cunoaște limite, nu știe că nu se poate și spune logicii, hai acum apucă-te și construiește. Da. Construiește. Așa că dacă nu eram înzestrați cu imaginație, eram la nivelul peșterii. Emisiunea asta n-ar fi avut loc. Noi toți suntem intuitivi, Raico? Da, da. Avem o intuiție fantastică și este un instrument formidabil. Formidabil. Femeile se bazează foarte mult pe intuiție, iau decizii intuitive și bărbații iau. Dar suntem setați un pic diferit. Da? Setările noastre, hai să spun așa, de bază sunt diferite. Pentru că femeile, prin natura lor, de a fi mame, pe de altă parte, vin cu un pachet diferit de opțiuni, hai să-i spun așa, vorbesc un pic mai diferit. De ce? Pentru că întotdeauna am stat și am admirat mamele când plânge copilul, bebelușul, și mama știe ce are și de ce plânge. Păi zic, de unde vine softul ăsta? Da? De unde știi? Păi, din plâns îmi dau seama. Mie mi se părea tot timpul același plâns. Dar mama știe. Cum știe? Prin intuiție. Și de foarte multe ori am luat decizii și eu, da, bazate pe acest prim instinct, primul feeling, primul sentiment, da, fără să avem argumente raționale de ce așa este bine. În 80% din cazuri, pe de altă parte, poate chiar și mai mult, când devenim adulți, căutăm argumente ca să luăm decizia. Adică inversăm procesul.
Ca să-ți dea aceea încredere că și avem, mergi pe drumul bun. Da, și avem performanțe scăzute. Poți să-ți joacă-te cu intuiția. De ce? Pentru că este foarte importantă în orice domeniu din viață. E un studiu care l-am citit despre managerii de top. Pe o perioadă de 5 ani i-a urmărit și cei mai buni manageri de top, cu performanțe cele mai bune, și au folosit în proporție de 90% intuiția în procesul decizional. Da? Nemai vorbind că în momentul în care începi să folosești intuiția, începi să deschizi și alte uși. Da? De a accesa, pentru că intuiția este un mod de a accesa informația. Da? Intuiția este, face parte din lumea noastră subiectivă, interioară, și e ceva ce la modulul 2 exersăm, avem tehnici prin care exersăm intuiția, implicit finalitatea este un exercițiu prin care îți dai seama că ai acces la informația în timp real. Da? Primești un nume, prenume și adresa unei persoane pe care n-ai văzut-o în viața ta și știi să spui și culoarea ochilor și părului și ce probleme de sănătate are, dacă le are și așa mai departe. De ce? Pentru că informația există. Dar pentru asta este necesar să exersezi. Acum, foarte mulți când încep, pășesc pe orice drum, că e vorba să exersezi, să alergi pe bandă sau să-ți iei bicicleta sau să începi să exersezi intuiția, toți plecăm cu rețeta eșecului. Adică vreau mult deodată, gata, de asta jumătate de oră. Eu recomand întotdeauna, în fiecare zi, 2, 3, 5 minute. Astfel încât raționalul tău să spună, hai mă, că asta este o prosteală. Perfect. Deci am voie să mă prostesc 3 minute. Dar este prosteala în fiecare zi câte 3 minute. Până când nu mai bagă în seama rațional. După care o mut la 5, la 10, la 15. Da? Și deodată constat că într-un an de zile am evoluat fantastic de mult. Același lucru se întâmplă și când vrei să te apuci să faci un pic mai multă mișcare. Că e la mod acum foarte multă mișcare. Da? Îți iei banda sau bicicleta, te apuci jumătate de oră, ai făcut febră musculară, doare, imediat intervine raționalul care spune nu mai, gata, stop, că doare, e nasol. Și deodată bicicleta sau acea bandă devin suporți de haine și alte lucruri. Dar dacă te așezi pe bicicleta și stai 3 minute și nu faci nimic, nu se sperie nimeni. O să zic, ok, ți-ai luat 3. Același lucru este cu relaxarea fizică și mentală, care mai popular este denumită meditația. Da? Dar evit să folosesc acest termen pentru că când le spui meditația, toți au viziunea aia de lotus, exact, de flower power și așa mai departe. Noi medităm zilnic până la urmă, fără să ne dăm seama dacă este. Adică zilnic intrăm în stări de relaxare. Că sunt momente, minute. Diferența este că nu facem nimic în acele clipe. Da? Dar, nu știu, când îți faci un duș, ești într-o stare de relaxare. Da? Ești și în contact cu apă. Și atunci conștientizează momentul și alege tu ce gânduri vrei să ai. Care să fie în concordanță cu scopurile tale ca să începi pas cu pas să modifici realitatea ta. De aceea, rezultatele cele mai bune le obțin în momentul în care ceea ce se află în interiorul meu și în subconștientul meu, prin frecvențele pe care le accesez prin frecvențele joase, după aia să încep să le manifest în viață de zi cu zi. Adică nu stau acasă și zic, e, totul este bine și când este afară să fiu normal. Geniile nu sunt așa. Geniile se comportă ca și copiii 24 din 24, la fel. Fără, adică nu există, acum am ajuns la birou și acum trebuie să fiu serios. Nu, zâmbește. Zâmbește că este sănătos. Da? 15 minute, dacă stai cu zâmbetul pe față, deja se schimbă chimia. Da? La nivelul creierului și chimia în corpul tău. Chestii care s-au măsurat și s-au văzut că se întâmplă. Nemai vorbind în stare meditativă. Da? Dacă începi să practici meditația, deja, de exemplu, după 4 zile, dacă timp de 4 zile meditezi 10 minute pe zi, care teoretic nu este mult, dar să vezi prima dată o să fie mult și 10 minute, 4 zile la rând, deja se schimbă, de exemplu, imunitatea, îți crește.
se modifică, starea ta imunitate se îmbunătățește, pentru că este o consecință a stării tale de relaxare, dar să o faci conștient. Da? Suntem în stare de relaxare în momentul în care citim o carte. Uh-huh. Da? Atunci când citești o carte, un roman, ești relaxat. Și atunci poți să-ți... Și atunci, adică doar că atunci îți crezi alte gânduri, da, bazându-te pe romanul, ce-ți spune romanul. Da. Da? Dar accesezi subconștientul tău și implementezi informațiile la nivel subconștient, da, acolo. Chiar le ții minte, adică exact, se așează altfel. Exact. Și atunci noi obținem starea de relaxare zilnic. Uh-huh. Dar nu ne-a învățat nimeni că de fapt este o chestie simplă, nu trebuie mistificată. Da? Unii au obiceiul să se roage foarte bine. Rugăciunea este un mod prin care obții stare de relaxare, mai ales dacă o faci cu ochii închiși. Da? Sunt fel și fel de variante. Poți să fii concentrat doar pe respirația ta sau stai cu căștile pe urechi și asculți muzică plăcută. Da? Implicit începi să produci o stare de relaxare. Dar asta este. Da. Copiii, de exemplu, fac chestia asta. Da. La ei relaxarea este un pic diferită. Până la 14 ani, modul în care se relaxează este diferit. Dar nimeni nu vine și să le spună, ok, în timp ce țopăi, pe ritmul muzicii, citește lecția de istorie. Acele trei paragrafe. Este formidabil cât de ușor se poate ține minte lecția în momentul în care este legată de o activitate plăcută și de starea de relaxare. Și atunci începe să-și creeze o altă realitate. Fiecare dintre noi, prin aceste mici... Știi? Nu există o rețetă, că foarte mulți căutăm o rețetă sau, cum spun americanii, quick fix. Uh-huh. E un proces. E un proces, dar ideea este când pășești, da, pe acel proces, să începi să constați și să devii din ce în ce mai conștient că, de fapt, hai să o luăm altfel. Da? Poate asta este un exemplu mai bun. Câte lucruri proaste ți s-au întâmplat într-o zi? Unu. În 24 de ore. Și despre acel un lucru vorbești toată ziua. Și a doua zi. Exact. Dar despre 58.000 de lucruri bune care ți s-au întâmplat în acea zi, nu spui nimica. Da? Am fost la emisiunea ta, am plecat, viața e grea, nasoală. Nu, este senzațional, de-abia aștept să vin și următoarea dată. Și te aștept cu plăcere. Da? Dar este o bucurie, este o plăcere, plec cu entuziasm de aici și vorbesc că am fost acolo. Nu ca să mă laud, ci ca să conștientizez că viața funcționează în concordanță cu dorința mea. Dorința mea este una simplă. Dar ceea ce am decis în partea asta a vieții să fac de acum încolo, este ca mesajul să ajungă la oameni. Că viața merită trăită și că viața poți să o schimbi în bine. Da? Și tu mi-ai oferit această oportunitate. Și pentru asta sunt recunoscător și ție și Universului și mă bucur de chestia asta. Nu e chestie care închidem, plecăm și ne întoarcem la normalitatea noastră. Normalitatea noastră trebuie să fie diferită și poate să fie diferită. Ce frumos ai explicat și să știi că, încă o dată spun, se transmite asta prin fiecare gest, prin fiecare cuvânt și stare așa pe care tu ai transmis-o, se simte asta, că mulțumesc. Nu este doar un curs despre care sau o metodă despre care vorbești așa ca speaker motivațional, ci exact. Chiar asta practic. Este ceva ce trăiesc. Exact. Este ceva ce trăiesc. Am avut, pot să spun că am avut și norocul când eram student să mă întâlnesc cu această metodă și să simt pe pielea mea primele rezultate. M-am dus dintr-un simplu motiv, că am vrut să învăț mai repede, da, ca să scap de nopțile alea nedormite și de cărți și așa mai departe. Asta a fost, dar am descoperit o lume fantastică prin metoda Silva. Sunt alte metode foarte bune. Da? Ideea este fiecare trebuie să rezone, că am fost și la alte cursuri. Da? Sunt avid, să zic așa, de cunoaștere. Dar pe de altă parte am descoperit că există trainer și pe alte domenii buni și atunci mă folosesc de scurtături. Mă duc la ei. Da? Și stau la ei la curs ca să trag eu învățăturile pentru mine. Nu stau acum să, dacă eu și-au petrecut ani de zile studiind un domeniu și au un curs care îl livrează în două zile, mi se pare senzațional. Raicu, te mai întreb și o să te rog să-mi răspunzi așa într-un minut și jumătate. Da. Dacă atunci când suntem în stările de relaxare, ne gândim la ceea ce dorim să ni se întâmple, te ajută cumva și vizualizarea să vedem cu ochii minții ceea ce ne dorim? Da, da.
Ajută foarte mult pentru că este modul în care se manifestă imaginația noastră și modul în care funcționează și creierul. Da? Așa că este foarte important să ai o corelare, de fapt, între ceea ce vizualizezi, dar și starea emoțională. Ideea este că dacă îți spui că am un examen mâine, dau un exemplu, da? Sau poimâine, sau când o fi, și eu iau 10, să nu fie, iau 10. Nu! Cum o să te simți când iei 10? Păi o să țopăi și sari. Deci ideea este să simți acea energie ca și dacă acel lucru ar avea loc acum. Și de ce spun asta? Faceți doar o comparație. Când vi s-a întâmplat ceva nasol, cum trăiești acel moment când îl povestești? La prezent. Da. Și îl retrăiești și emoțional, cu aceeași intensitate. Și atunci vizualizează ceea ce ți-ai propus, dar trăiește emoțional cu intensitate. Și n-ar fi fals dacă trăim dinainte ceva ce nu știm încă? De fapt, știm nu, nu este fals. Nu este fals, pentru că creierul nostru nu știe de mâine și de ieri. Știe doar de acum. Și atunci realitatea care o dau creierului meu și minții mele subconștiente este aia pe care o construiește. Dar el știe doar momentul de acum. Acesta este momentul. Ce o să fie când se termine emisiunea, e altă poveste. Și atunci hai să fim concentrați la acest moment, să ne bucurăm de această clipă. Să ne dăm voie. Să ne dăm voie, da. Și atunci asta este, vizualizez, da, creez imaginile, da, mentale, folosesc imaginația, dar cu emoția care îmi dă certificarea că asta este realitatea mea. Îți mulțumim foarte mult, s-a terminat emisiunea, a fost o reală plăcere să te-am invitat și să știi că îmi doresc să revii cât mai curând, așa cum îți permite și ție timpul. Vă mulțumesc și vouă pentru atenție, mulțumesc Zonia pentru vestimentație. Până mâine, Creatorul să ne țină în palmele sale cu multă blândețe. La revedere! Purarom by Cornelia Decu Chamon v-a oferit emisiunea Dincolo de ceea ce știm.